Numele meu este Flavia Bârsan și sunt artist abstract. Cred că pot spune că am descoperit destul de târziu ceea ce fac acum, în urmă cu aproximativ 15 ani, și pot să spun specific că era o după-amiază de vineri. Iar în următoarea zi, sâmbătă, mi-am cumpărat primele materiale. Niște materiale foarte, foarte, foarte simple și așa a început. Și din acel moment nu m-am mai oprit. Am început de câțiva ani fac doar asta, am renunțat la orice alt tip de activitate și este extraordinar. Îmi place să explorez tema trecerii timpului. E vorba despre felul în care timpul, în percepția mea, își pune o amprentă frumoasă, pozitivă, asupra noastră ca oameni și asupra lucrurilor care ne înconjoară. Cred că într-o lume care promovează atât de mult perfecțiunea, este foarte important să privim lucrurile și în acest mod. Poate fiecare rid, poate fiecare imperfecțiune, fiecare ciubitură pot aduce ceva în plus. Înseamnă farmec, înseamnă experiență, înseamnă istorie. Asta înseamnă că am trăit. Că am avut zile bune, zile mai puțin bune, dar suntem aici. Ăștia suntem, cu un cumul de experiențe acumulate. Și asta încerc să exprim în ceea ce lucrez, în pânzele mele, prin tehnica de layere, de straturi multiple. Cel mai mult mă inspiră, cred, zidurile vechi. Îmi plac zidurile care poartă marca timpului, urme de afișe lipite de oameni care au trecut pe acolo, de experiențe care s-au întâmplat. Dar dincolo de asta mă inspiră absolut orice se întâmplă în fiecare zi. O simplă întâlnire, o discuție, o metaforă la care mă gândesc. Lucrez cu culori acrilice, utilizez destul de puțin mediumuri. Aceasta este o întrebare pe care o primesc destul de frecvent. Deci, culori acrilice, mai puțin mediumuri. Îmi place să creez textură, o senzație tactilă, chiar și atunci când doar privești lucrarea fără să o atingi, și obțin această textură printr-o tehnică de aplicare de straturi multiple, succesive. Nu sunt straturi complete. Pot fi 10 straturi, din care unul să acopere 10 cm. Pentru mine este un strat, pentru că are un rol foarte clar. Lucrez cu spatule profesionale din domeniul nostru, artistic, dar și cu orice fel de instrument care mă inspiră, luate din bucătărie sau din magazine care comercializează materiale pentru construcții.
Este o legătură foarte strânsă între felul în care sunt și mă comport ca om, ca soție, ca prieten, ca mamă și ceea ce fac în studio, respectiv felul în care lucrez. Sincer, am observat că atunci când las lucrurile puțin la voia întâmplării, în plan personal, nu foarte la voia întâmplării, dar la voia întâmplării, simt că pot să mă exprim foarte bine în studio. Dacă sunt stresată pe plan personal, dacă am anumite rețineri, mă tem că ele vin și în studio și se simt ca un control foarte puternic asupra lucrării. Ori asta încerc să evit. Nu vreau să am un control asupra lucrării. E o fuziune permanentă. Lucrarea mă duce, eu mai trag frâna, mă opresc, revin, opresc lucrarea. A existat un moment important la începutul pandemiei, când am început să colaborez cu galerii online. Cred că a fost o nebunie în viețile tuturor și cumva cu toții ne-am mutat atenția asupra căminului, asupra caselor. Și în acel moment, datorită colaborării cu galeriile online, am început să vând foarte multe piese la nivel internațional și cumva să încep să devin cunoscută sau să-mi croiesc o cale pe zona respectivă. L-aș pune ca pe un moment important în evoluția mea și în comunicarea mea. De acolo am luat lucrurile și le-am dus mai departe. Cred că cea mai dificilă critică este autocritica. Sunt o persoană foarte exigentă și sunt, în primul rând, exigentă cu mine. Sunt și cu cei din jur, dar în primul rând cu mine. Și cred că sunt într-o permanentă competiție cu mine însămi, care mă și ajută, cred, să mă reinventez, respectiv să schimb puțin sau să se simtă o evoluție de la colecție la colecție, evoluție însemnând poate lucrări mai bune sau lucrări diferite sau intrare pe concepte, pe teme diferite. În rest, sper că pot să accept orice fel de critică, dar nu critica răutăcioasă. Îmi plac părinții abstractului modern, Rothko, Kooning. Cred că în momentul acesta sunt sub o influență a lui Rothko, din punct de vedere al blocurilor de culoare. Eu cred că arta, sub orice formă, în mod sigur, are o influență asupra oricărei persoane care o experimentează. Un tablou, o pictură în casa cuiva nu poate să facă persoana respectivă decât mai bine, mai fericită, mai tonică, mai inspirată. Și eu sper că atunci când colecționarii care achiziționează lucrările, în momentul în care deschid cutiile, pentru că eu nu sunt de față, ele sunt trimise prin curier,
Îmi doresc ca ei să aibă o reacție de bucurie care să-i însoțească după aceea tot timpul atunci când privesc lucrarea respectivă. Eu m-am referit acum la un sentiment, la bucurie, dar sentimentele pe care oamenii, privitorii le pot experimenta atunci când privesc o lucrare, sigur, sunt numeroase, sunt multiple. Poate fi vorba despre inspirație, poate fi vorba despre curiozitate, poate fi vorba despre a te uita la o lucrare în fiecare zi și a vedea în fiecare zi lucruri și sensuri diferite. Cred că provocarea mea în acest moment și în anii trecuți este aceea de a găsi un echilibru între viața de familie și ceea ce îmi doresc să fac și să explorez în zona artistică. Este extraordinar să fiu în studio, să gândesc lucruri, concepte, să fiu înconjurată de pânze și să lucrez, să comunic cu oameni de peste tot, dar în același timp sunt și mamă, copilul meu are nevoie de atenția mea și atunci încerc să fac lucrurile în așa fel încât să pot să fac bine și în familie și în studio. Și cred că este un lucru dificil. Aș putea spune că este o provocare. Fiecare lucru se întâmplă atunci când trebuie să se întâmple. Și imediat după ce am aflat că urmează să ne mutăm din țară și să mut studioul, am primit o propunere din partea unei galerii de a expune niște lucrări de dimensiuni mari în aeroportul din București. Și a fost pentru mine... Cred că a fost o componentă personală importantă în acest proiect, pentru că mi-am dat seama că eu plec, mă retrag din acest oraș, din acest spațiu, dar în spatele meu, pentru următoarele 6 luni, 9 luni, nu știu exact cât vor fi lucrările acolo, rămâne ceva. Și e fantastic să știi că rămâne ceva. Iar extrapolând, eu în momentul acesta am expediat lucrări către colecționari în 28 de țări. Și apropo de rămas ceva, mi se pare fantastic că bucățele din experiența mea și din felul în care rezonez cu o pânză și din sentimentele pe care încerc să le transfer de la mine pe pânza respectivă sunt și acolo, și acolo, și acolo, și acolo. De multe ori mă întreabă lumea sau alți artiști ce să facă sau cum să procedeze astfel încât să devină cunoscut sau să creeze. Nu știu dacă sunt în măsură să dau sfaturi, însă pot să spun din proprie experiență ce cred eu, și anume să creeze, să lucreze cât de mult pot, fără oprire, fără stop. Să comunice. Nu este suficient să lucrezi, trebuie să și vorbești despre asta. Poate chiar insistent de mult la un moment dat. Să nu se izoleze.
să fie în contact cu alți artiști, să fie în contact cu târguri, cu evenimente, să încerce să participe în concursuri internaționale. Deci, cât mai multă creație, cât mai mult lucru și cât mai multă comunicare pentru expunere. Fiecare lucrare, fiecare pânză vine cu o provocare, vine cu ceva. Și nici nu are cum să se întâmple altfel, pentru că pornesc de la niște straturi care pot să nu însemne foarte mare lucru. Dar în final, fiecare din straturile anterioare sunt foarte importante, au un cuvânt de spus în compoziția finală. Și momentul în care vin cu un ultim strat sau ultimele straturi, sunt acele straturi care pentru mine sunt magice, dintr-o stare de căutare, de poate ușoară de anxietate vis-a-vis de direcția pe care merg, de îndrăzneala pe care o am sau de lipsa de îndrăzneală pe care trebuie să o corectez, vine acel strat care dă sens întregii compoziții. Și acel ultim strat este, cum să spun eu, este motorul meu. Este o senzație care dă dependență. Și trebuie să încep următoarea lucrare și să ajung în acel moment. Și trebuie să încep următoarea lucrare și tot așa. Asta este dependența mea în studio. Cred că mă impresionează extraordinar de mult atunci când cineva îmi spune: nu am mai pictat de 20 de ani sau de 30 de ani. Ți-am văzut materialele și vreau să reîncep să pictez. Sau nu am pictat niciodată și vreau să încep să pictez. Și cred că dacă felul în care lucrez sau lucrarea finală inspiră pe cineva să înceapă să facă asta, cred că este ceva extraordinar. Sunt foarte recunoscătoare.